Astăzi o să ne jucăm Brookhaven și o să vă arăt update-ul nou. Așa, să ne teleportăm. Așa. Punem casa nouă, dăm în jos, jos, jos. Punem aceasta. Prima dată n-am știut cum să deschid ușa, dar prima dată mi-am dat seama că trebuie de deschis garajul. Și îl închidem înapoi. Așa, desfacem casa roz. Nu putem? Eu pot, dar nu pot acum. Aici prindem focul. Aici luăm o Coca-Cola. Așa. Aici așa o încăpere. Ne ducem în jos. Aici așa. Aici unde filmează ce vorbesc oamenii care sunt închiși. Aici e un garaj mare. Aici o încăpere. Nu știu ce e cu ea. Dacă știți, scrieți în comentarii. Și o închisoare. Nici acasă nu sunt așa condiții bune ca la aici. Închidem ușa. Și haide să ne ducem la etajul întâi, da? Așa. Acum vă împut pe voi cu aceste pistole. Și acum cu acesta. În față vă dau. În fine. Așa. Ce și casa nu s-a făcut roz. Așa. Deci elicopter, de exemplu, pentru oamenii care au premium. Eu nu am premium și nu pot să-l mișc să vă arăt. Din păcate. Vedeți ce arată că dau să pun și aici premium members online. Știu, n-am citit bine, nu știu engleza. Și aici mai este ceva. Așa, militar. Poliție, ea e normală. Trebuie să așteptăm câteva minute. Să ziceți voi când gata. Sper că gata. Așa. E ca o școală. Mai ca o școală, parcă, da? Și agent. Și aici putem direct să sărim aici, dar eu n-am reușit. Le teleportăm și o sonerie. Dar pe unde să intră, mai? Vreau să vă arăt, dar nu știu pe unde. Aceasta e casa. Nu, se termină video aici. O să vedem dacă avem și ceva lucruri noi. Adică uitați-vă aici. Apăsă ce asta? Habar n-am. Și ne uităm dacă avem ceva la chestii nou. Așa. Un buton, nu.
Se pare că nu avem nimic nou. Din păcate. Și acum trebuie să încercăm să ieșim de aici. Îi teleportăm înapoi. Of. Așa. Și cam atât. Scuze că mi-a apărut acesta. A intrat pur și simplu un om pe mine.